Deci, apartament situat pe Ion Creangă, poziție super centrală, aproape de piață și de toate utilitățile. Intrare mare, spațioasă. Supostamente se poate face se poate face ca un fel de salon, loc de depozitare pentru vase, valize și ce mai este, foarte mare și încăpător, după cum se vede. O bucătărie minimalistă, neaptă pentru persoanele pasionate de gătit, instalație de încălzire centrală nouă, balcon mare și spațios, se poate pune o măsuță să se vadă superb. Etajul 4 se vede superb, așa. Presupun că toamna, primăvara, iarna se vede cetatea frumos luminată. Ne întoarcem înapoi în camera în salonul de la intrare. O cameră mare cu tot așa mobilată minimalist, un pat de 2 persoane care se poate face la cerere canapea sau un pat de o persoană, depinde de necesități. Apartamentul este cu camere decomandate, intrări separate. O baie modestă, ca tot apartamentul, dar perfect funcțională și utilitară. Așa, și camera cealaltă, mai micuță, la fel de funcțională, geamuri noi de termopan, un dulap mare și încăpător, pat și cam acesta este apartamentul. Apartamentul este mare, spațios, neapt pentru cei care își doresc multă mobilă, pentru că este mobiliat minimalist, și pentru cei care își doresc o bucătărie echipată în mod tradițional. Nu are și nici nu am intenția să pun așa ceva. Acesta este apartamentul văzut din mijlocul intrării. Are în total vreo 60 de metri pătrați.